Bună! Povestiți ce eveniment aveți astăzi. Bună ziua! Mă numesc Dumitru, sunt managerul echipei Gara Auto. Astăzi sărbătorim deschiderea oficiului amplasat în municipiul Chișinău, strada Teghină 52. De ce clienții au nevoie de servicii care oferă Gara Auto? Sunt foarte multe companii de transport care oferă servicii în domeniu și respectiv ca persoanele să nu caute pe diferite site-uri și grupuri, apelează la serviciile companiei Gara Auto, care cu siguranță va face o rezervare sau va realiza un bilet pe destinația solicitată a pasagerului. Cu ce ne poate ajuta Gara Auto? Deci oferim nu doar bilet, dar potențialilor clienți le este garantat asistența juridică peste hotare în cazul pierderilor documentelor de identitate. De asemenea, oferim asigurare medicală la preț redus de minus 30%, precum și informarea potențialului pasager prin intermediul lui SMS despre modificarea curselor. Ce posibilități oferă Gara Auto? Oriunde în Moldova sau chiar și peste hotarele țării, puteți efectua atât rezervarea cât și procurarea biletelor online. Ce mesaj aveți pentru viitori clienți? Apelând la serviciile companiei Gara Auto, beneficiați garantat de servicii de calitate, călătoriți în siguranță cu operatori de transport profesioniști.